Bre, băieți, bine m-am găsit la un nou episod pe acest canal, băieți, un episod din seria de CSGO, pentru că am văzut că foarte mulți mi-ați cerut să mai postez CSGO, postează răducule că mi-e dor de tine cum deschizi cutii și alte chestii de genul ăsta. După cum vedeți, nu am niciun vagban, în afară de ultimul videoclip pe care l-am postat în care am jucat cu hack, am mai jucat cu hack în vreo două meciuri, hai să vedeți. Deci ăsta a fost videoclipul, cred și sper să nu mă înșel. Da, cred că ăsta a fost 52 de fraguri, 118 puncte. Alt match 45 de fraguri, 98 de puncte, alt match 55 de fraguri, 124 de puncte, 14 MVP-uri și încă un match 3. A, aici am avut doar 13 fraguri, aici am stat afk, a dat altcineva cu hack pentru mine. Și încă n-am luat vagban și ce m-am gândit? Bă, dacă n-am luat vagban, hai dracu să bag 100 de euroași, după cum vedeți, ia avem aici. Și să deschidem ceva cutiuțe, dar nu vreau să deschid cutiuțe cum am deschis până acum. Vreau să mă folosesc eu de o șustă. Și am căutat, mamă, da, băieții trei, am căutat eu fain frumos pe YouTube niște videoclipuri de acum vreo 7 luni în care s-a băgat ceva în Franța și în Belgia, în care, cu care, de fapt, poți să profiți să vezi ce-ți pică din cutie fără să o plătești. E X-Ray Scanner se numește, dar toată faza e că trebuie să ai setată pe Steam regiunea Franța și eu asta am făcut. Am încercat vreo o oră jumate să setez Franța. Am reușit, mi-am pus Franța cu VPN, cu scheme, cu deconectare pe Steam, doar pe nu știu ce. Și trebuia să-mi dea X-Ray Scanner-ul ăla. Și unde e X-Ray Scanner-ul? Că nu mi l-a dat. Dacă știți ce trebuie să fac, să-mi lăsați în secțiunea de comentarii, vă rog eu frumos. Și am zis că, bă, hai măcar, dacă nu, să deschid normal. Hai să intru eu frumos pe market, să-mi cumpăr și eu niște cutii, poate niște Hydra Keys, ceva, să deschidem, nu? M-am uitat la Prisma 2, am vrut să cumpăr. You cannot purchase this item because buying this type of item is disabled in your country. Cum cumpăr? Că nu se poate. Și am rugat eu foarte frumos pe băieții mei ăștia șmecheri din stafful Bihood, Bihood pe viață, cel mai șmecher server, n-ai ce să zici, ia uite-i. Remare. Și mi-am rugat eu băieții ăștia șmecheri din stafful meu de pe Champ să mă ajute cu niște cutii și ei chiar mi-au dat și le mulțumesc foarte frumos. Nu puteam să vă las așa să facem un video de case opening fără, adică, na, voiam să fac videoclipul ăsta mai mult, să mă ajutați cu treaba asta ca să facem un case opening cum trebuie. Dar totodată, parcă mi-era dor și să deschid niște cutii și de-aia o să acceptăm acum cutiile pe care mi le-au oferit băieții. Și mulțumesc foarte frumos și lui Robițu și tuturor celor care mi-au dat cutii. Și sper că mă lasă să cumpăr chei, cred că mă lasă, o să deschidem, nu știu, 15, câte facem, câte cutii avem, atâtea deschidem. După care vedem cum facem cu videoclipul ăsta, cine o să mă ajute și așa mai departe. Și dacă reușim, mai facem un videoclip cu scannerul ăla, să facem un videoclip cum trebuie, cu hack-ul, cu alea. Bun, am acceptat noi toate cutiuțile, le mulțumesc foarte frumos din nou, băieților. Avem în felul următor: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Perfect! 20 de cutiuțe, deși voiam să deschid 40 pentru că aveam suficienți bani. Dar n-avem de unde să facem rost de mai multe și dăm drumul la treabă. Câte avem claci? 1, 2, 3... 4 claci, nu? Bun, perfect, 4 claci, am luat container, cumpărăm noi 4 cheițe claci. Bun, am cumpărat câteva cheițe și vreau să-i dăm drumul la treabă. Deci am la momentul de față 210-220 de cutii deschise fără să-mi pice niciun cuțit și niciun item roșu, cred. Deci nici măcar un item roșu. Și mă aștept ca la key supporting-ul de astăzi să-mi dea ceva bun, na. Asta sper, dacă nu, vedem, poate iese ceva frumos atunci când fac rost de X-Ray Scanner-ul ăla și scanăm cutiile înainte cu hack-ul ăla, cum s-ar zice. Îi dăm drumul la treabă, începem cu Spectrum 2, alu container, habar am ce pică. Acau ăsta, StatTrak Factor nu e foarte scump, dar nici cu un cuțitaș nu m-aș, nu, n-aș fi supărat. Bun. Primul item foarte prost, bineînțeles, îi dăm repede, nu stăm foarte mult pe gânduri, că n-avem timp de pierdut. Excelent, continuăm cu un tech 9, după care îi dăm cu un clutch case, mi se pare că din clutch case gloves, bun. Mamă, ce ar intra niște mănușele factoring, puu, bomba ar fi, dar n-avem noi norocul ăsta. Voiam să vă zic faptul că oarecum videoclipul ăsta a fost făcut mai mult să vă cer ajutorul, sau, na, să fac astfel... Să fac astfel încât să pot să deschid cutii cu X-Ray Scanner-ul ăla. Bun. MP9, bombă, Prisma Case. Cât? Avem 4 Prisma Case.
Bă, din Prisma 2, cred că Prisma 2 îl las la final. Am cea mai mare încredere în cutia aia, pentru că ok, primul item roz n-arată atât de bine. E Battle Scare, cred. Battle fucking Scare Prisma. Poate astea Prisma sunt norocoase. AK-ul arată bine și din câte și eu, starter factoring e 80, 90, 100 de euro. Nici cu AVP-ul ăla nu m-aș fi supărat, dar e ok. Continuăm cu Danger Zone. Bă, nu știu, Danger Zone mi se pare una dintre cele mai profitabile cutii din punct de vedere al itemelor roșii, pentru că mi se pare că amândouă iteme roșii ce-ți pot pica din această cutie sunt scumpe. Ia, mai continuăm cu un Danger Zone. După care cred că dăm cu o cutie clutch ca să ne pice ceva mănușele. Ok, deci foarte bine, am început excelent. Clutch, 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 perfect. Alo container, hâț, alo container. Din cutia asta îmi pică ceva roz, ia fiți atenți. Hai că roz așa. Hai că roz. Horizon mai avem, mai avem încă un clutch, mai avem încă un Prisma. Hai să-i dăm cu un Prisma, după aia dăm cu un clutch, după aia iar cu Prisma. Și după aia trebuie să mai cumpărăm că... Mamă, mamă, 3-4 roz. Mamă, ce a picat. Mi-a dat marea ca albastru. Ce asta? Field tested. Foarte field tested. Clutch case, alu container, ultima clutch case pe care o avem. Cortexul ăla n-ar însemna o chestie rea pentru mine, pentru că știu că USP-ul ăla e destul de scumpicel, dar nu mi l-a dat, nici măcar nu mi l-a arătat. Prisma 2, Spectrum 2, Danger Zone și Prisma. Dăm cu Prisma, hâț. Două chestii roz. Și mi-a dat Galilul, hei, de ce nu? După care îi dăm cu Spectrum 2, după aia cu Danger Zone și după aia chiar că trebuie să mai cumpărăm câteva cheițe. Ok, un MP9, ăsta track, nici măcar ăsta track, arată ok. Arată ca un fel de smoală, gu, nu știu ce înseamnă gu, dar e ok. 0.08 ar trebui să fie Factory New sau Minimal Wear, Factory New? Minimal Wear, ok, am dat-o în bară de data asta. Danger Zone. Dă-mi și mie, te rog eu frumos, Rare Special Item. Hai, un cuțit nu cer prea multe, un... M9 ăsta track Crimson Web Factory New dacă se poate. Ok, un Deagle roz. Not bad. Mi se pare că e 0. E well worn. Nu e field tested. Și scrie ăsta băieți e 2 euro ceva de genul ăsta. Hai să vedem. Ok, e 4 euro de fapt. Da, ne-am scos banii puternic că avem două de-astea. Bun, am cumpărat și cheile necesare pentru cutiile pe care le mai aveam. Începem cu CS20 case. Avem două bucăți. Cuțitul ăsta nu mă încântă deloc. Nu știu, nu prea îmi place. Să-mi lăsați în secțiunea de comentarii ce părere aveți de cuțitul ăsta Classic Knife. Dar bineînțeles, dacă mi-ar da, nu m-aș supăra. Poate mai ieșim și noi din gherla asta puternică, pentru că după cum vedeți, gherla peste gherla peste gherla. Horizon. Cred că Neon Rider îmi poate pica de aici, dacă nu mă înșel. Nici măcar nu le-a arătat. Ia să vedem acum. Horizon, da, Neon Rider și Deagle-ul ăsta, nici Deagle-ul ăsta nu e foarte urât. Dar tot cu un cuțit m-aș mulțumi mai mult. Știți aia cum e, că nefericitului se ia darul sau nemulțumitul, nu mai știu ceva de genul ăsta. Ultima Horizon pe care avem, după aia dăm cu CS21, după aia cu Prisma 2 și după aia încheiem videoclipul. În condițiile în care, înainte să încheiem videoclipul, voi trebuie să apăsați butonul ăla de like, să strângeți și noi 10 like-uri dacă mai vreți episoade din seria de CSGO. Și dacă sunteți drăguți și de treabă și dulci, puteți să lăsați acolo în secțiunea de comentarii ce trebuie să fac pentru a putea deschide cutii. Mamă, forța era pe 90, îmi place rău de tot. Pentru a putea deschide cutii cu X-ray-ul ăla, care aparent nu mi-l pot lua, nu știu cum. Bun, ultima cutie, Prisma 2. Deci cutia asta o cunosc după sandale, cunosc toate itemele. Nu știu șansele, dar le cunosc pe toate. Cred că mi-au picat toate. Nu. Deci Glock-ul ăsta nu mi-a picat. Mi-a picat absolut tot din cutia asta. Mai puțin Glock-ul ăsta. Și două cuțite mi-au picat din cutia asta. Două stilete knife identice. Minimal Wear Tiger tu. Deci, bă, vreau ceva nou, frate. Ori îmi dai Glock-ul ăsta, ori îmi dai un cuțit nou mai șmecher. Trebuie să-mi dai. Hai să vedem. Ultima cutie, băieți, lăsați-mi în secțiunea de comentarii ce v-am rugat ca să putem să facem un videoclip și maker pe viitor. Hai că da, AVP-ul ăsta care e jerpelit rău de tot. Bun, băieții,
Asta a fost și cu Gherla pe ziua de astăzi, sper că v-a plăcut, nu faceți ca mine, ci poate, poate zile următoare venim cu un episod șmecherul de tot, cu deschis cutii cu hack. Pă, fratele, salut!